Bună ziua tuturor! Bine ați venit sau bine ați revenit! Eu sunt Meme și ca de obicei sunt astăzi aici pentru a vă reaminti cât de minunați și cât de puternici sunteți. Astăzi vom face Am spus puternici și s-a auzit un motor. Astăzi vom face o citire interactivă pentru următoarele 2 săptămâni din luna octombrie, să vedem care va fi energia pentru voi. Avem grupul cu numărul 1, grupul cu numărul 2 sau seturile de cărți verde și roșu. Bun, începem cu cei care au ales cărțile verzi. A căzut, nu iau un calcul pentru că nu vreau să le văd înainte. Dacă iese, înseamnă că este acolo ceva. Bun. Relații și iubire. Vreți să depășiți o relație dureroasă, pentru care aveți, să știți, foarte multă protecție. Unii dintre voi caută foarte profund să se vindece, iar alții dintre voi caută revenirea unui partener pentru care simțiți o durere profundă că l-ați pierdut. Cinciul de cupe vorbește despre o durere formidabilă, fantastică, iar unii dintre voi simt această durere extraordinar de profundă în suflet și doriți revenirea. Pentru unii dintre voi, dragilor, să știți că simt că v-ați pierdut partenerul definitiv, în sensul că a trecut în neființă și atunci cumva căutați să-i transmiteți gânduri sau în planul eteric, iar pentru alții dintre voi căutați și vă rugați la o revenire, la o realizare, vă rugați ca partenerul pe care voi l-ați avut să vadă totuși că a dat cu piciorul la ceva foarte profund și foarte de suflet. Ca semne astrologice aici avem Scorpionul, foarte profund Scorpionul. Nu cu asta, cu asta. Iată, din nou Scorpionul și 9 de cupe. Dorința voastră va fi cumva auzită, se va întâmpla un eveniment care va facilita cumva la nivel sacru așa o realizare. Dacă doriți să vă eliberați de această durere, dorința vi se va îndeplini, iar dacă doriți o nouă discuție sau o veste de la persoana pe care o așteptați, aceasta se va materializa. Șapte de cupe. Este doar o perioadă în care va trebui să vă asumați o decizie. Trebuie să alegeți pe ce drum vreți să o luați. De îndată ce voi veți ști exact ce doriți să faceți cu viața voastră, lucrurile acestea se vor așeza, să știți, de la sine. Aici văd o stare de împlinire. Văd o stare de împlinire a voastră și vă văd emoțional foarte bine. La nivel de plan material, văd că aveți nevoie de un echilibru puțin în sfera aceasta financiară, văd că aveți o frică de bani teribilă sau văd că unii dintre voi s-ar putea să fi rămas fără serviciu, însă situația se va echilibra. Orice situație ați avea aici și cu orice situație v-ați confrunta, situația se echilibrează, însă mai durează puțin. Fix în jur de 2 săptămâni așa până veți primi vești despre cum situația se poate rezolva. Este nevoie de un pic de analiză și de un pic de introspecție aici, să știți, dar mai văd și că pusnicul vine cu nevoia de a vă elibera gândurile, de a prinde curaj, iată, cavalerul de bâte și determinare. Dacă vă simțiți rău la locul de muncă, atunci este nevoie să luați acțiune, să luați o decizie și să schimbați locul de muncă. În următoarele 2 săptămâni aveți toată libertatea să luați această decizie, pentru că situația va renaște, veți găsi ceva și mai bun.
Iar pe plan emoțional văd aici că v-a fost tăiată cumva comunicarea cu vehemență și cu putere în legătură cu partenerul. În altă ordine de idei, văd că vă simțiți foarte, foarte, foarte obosiți. Acest lucru poate lua sfârșit dacă găsiți în voi dorința și voința de a depăși acest moment, să știți. Știu că noi vrem la nivel afirmativ, dar nu facem nimic pentru asta. Avem 10 de spade și regele de bâte, care vorbesc despre un sfârșit, despre epuizare, dar și despre forța din noi de a depăși aceste momente. Dacă vă simțiți obosiți, spuneți efectiv piua și luați o pauză. 5-ul de cupe de aici mi-a ieșit și aici. La nivel emoțional vă simțiți foarte rău din cauza acestui sfârșit. Așa cum am spus, unii dintre voi s-ar putea să vă fi pierdut partenerul vieții voastre, iar alții dintre voi s-ar putea ca subit să fie avut parte de un mic șoc și acesta să fi plecat pur și simplu. Și atunci oscilați foarte mult, ați rămas prins în acest infinit, în aceste scenarii pe care vi le faceți și în această confuzie majoră. Dar aici, iată, se repetă judecata, aceleași cărți, incredibil. 5 de cupe cu judecata am și aici. Este nevoie să luați acțiune și este nevoie să decideți cu 7 de cupe aici ce vreți să faceți și orice ar fi să vă asumați decizia luată. Dacă vreți să-i dați de veste, dați-i de veste, vă asumați orice ar putea spune acest om. Dacă vreți să încheiați relația, încheiați relația. Dacă vreți să scăpați de durere, ține doar de voi să scăpați de această durere. Ca semne astrologice, v-am spus aici, avem Scorpionul foarte profund, Peștii, foarte profund, Scorpion și Pești avem aici la relație. La sfera planului financiar avem Săgetătorul, avem Taurul, Fecioara, Berbecul și Scorpionul. Iar la sfera aceasta emoțională avem Scorpionul din nou foarte profund, avem Capricornul, Leul și Gemenii. Câte un talisman. Iată, la relații mi-a ieșit inelul. Această ruptură, nu știți ce să faceți în legătură cu relația voastră. Această ruptură are legătură profundă de suflet pentru voi. Nu este doar o relație, este ceva foarte profund care s-a petrecut aici. Veți avea de făcut efectiv un pas înainte pentru a pune lucrurile în mișcare. Trebuie să luați acțiune și indiferent de ce se întâmplă să vă asumați această decizie și acest drum. Pe planul financiar, acest 5 de monede se încheie, nu vă veți mai simți așa al nimănui. Dacă vorbim de un nou serviciu, atunci puteți începe altul. Avem roata norocului. Norocul e de partea voastră. Iar aici, la stare emoțională, avem un trifoi cu 4 foi care spune că aveți protecție majoră, care spune că aveți noroc în realizarea planurilor pe care le doriți și că vă veți bucura. Chiar dacă poate acum pare ceva mic, să știți că vă veți bucura. Aveți șanse majore de reușit aici. Și cartea Oracol ca energie generală așa. Am vrut să cadă și o vom lua. Stare curioasă ce a ieșit. Emoție. Da, este o perioadă emoțională pentru voi. Pentru toți cei care ați ales acest grup, vă confruntați cu o stare emoțională, cu ceva ce s-a stins. Unii dintre voi vreți reluarea, iar pentru alții dintre voi este iremediabil și irevocabil desnodământul. Însă, așa cum această oportunitate s-a stins, avem aici luna nouă care vine cu un nou început și cu un început de familie, racul. 4. Stabil. Dacă ceva nu mai funcționează în viața voastră, dați-i drumul. Dacă mai credeți încă în șansa voastră, încercați și asumați-vă. Dar este nevoie să luați acțiune. Mulțumesc, trec la grupul cu numărul 2. Bun, pentru cei care au ales numărul 2, haideți să vedem ce se întâmplă în următoarele 2 săptămâni din luna octombrie pentru voi. Relație, plan material și stare emoțională sau sănătate.
Bun. La nivel de relație avem 5-ul de spade și 9 de cupe. Vă doriți să încheiați un compromis în care vă aflați. Ori vă aflați într-o relație de trio de unde vă doriți să ieșiți, ori vă aflați într-o relație care nu este aliniată cu împlinirea voastră emoțională, ori aveți parte de niște discuții inutile cu partenerul pe care le doriți terminate, încheiate. Unii dintre voi doriți să știți dacă relația din care faceți parte are viitor sau nu. Vorbim de element de aer, aici avem vărsătorul care privește tot timpul în viitor. Cumva există tensiuni în relația în care sunteți, dacă sunteți într-o relație stabilă acum, și dorința voastră este să terminați aceste tensiuni, să ajungeți la vremuri mai bune, da, să spunem împreună. Ca și clarificare aici avem cartea Moartea, care spune transformare. Vreți să îmbunătățiți efectiv linia pe care merge relația voastră, pentru că v-ați săturat de certuri și posibil unii dintre voi scandaluri. Unii dintre voi, așa cum am spus, sunteți într-un triunghi amoros și vreți să finalizați această postură în care vă aflați, iar alții dintre voi doriți pe altcineva. Chiar dacă sunteți într-o relație stabilă, s-ar putea să fie ajuns la concluzia că aceasta nu vă mai împlinește. Sufletul, nu vă mai împlinește sufletul. Și avem aici Cavalerul de cupe, care spune că îmi doresc, mă uit la relația mea de la început și nu mai este la fel de frumoasă ca acum. Iar alții dintre voi se gândesc la recunoaștere, efectiv la recunoaștere, dacă faceți parte dintr-o relație de triunghi amoros, iar alții dintre voi vă gândiți la persoana cu care sunteți în separare și efectiv în capul vostru sunteți capabili să faceți un compromis de orice natură, doar puteți relua situația. Cu cartea Moartea aici, relația se va transforma, adică nu se poate relua la același nivel ca în prezent. Este nevoie de o schimbare puternică și majoră aici. Și vine 10 de monede care să producă această stabilitate. Puteți avea stabilitate împreună, puteți obține și validare dacă sunteți într-un trio amoros, iar dacă relația este una stabilă, sunteți alături de un partener stabil, să știți că puteți să reluați, să readuceți relația într-un loc foarte frumos și foarte armonios pentru voi. Deznodământul, iată, pentru voi este 10 de monede, orice ați alege. Nu. La final simbolurile se grăbesc să apară. În plan financiar sau material aici avem Cavalerul de bâte și Cavalerul de cupe. Cochetați cu ceva nou, cochetați cu fie a aplica pentru un credit pentru a vă împlini o dorință a sufletului vostru, fie cochetați cu a aplica pentru un serviciu nou, tocmai pentru că acesta nu vă mai face plăcere, efectiv plăcere, nu vă mai ceți de plăcere la serviciu. Și avem Cavalerul de spade, care se clarifică cu Cavalerul de spade, iată. Este un moment în care să vă refaceți CV-ul dacă doriți un serviciu nou și să aplicați. Puneți-le acolo, este o lună a relațiilor, este luna în care Mercur intră în balanțe, în relații, în diplomație, în discuții, în care putem ajunge la un numitor comun, putem negocia, este o lună a negocierii, absolut tot ceea ce vă doriți. Soarele. Da, este o lună în care voi să negociați tot ceea ce vă doriți în plan financiar, pentru că veți avea reușită formidabilă aici. Iar în plan emoțional sau al sănătății avem Cavalerul de
monede și judecata. Treceți cu bine peste un impas medical, ceva în zona gâtului, posibil să aveți o răceală puternică, ceva bronșite, chestii de genul acesta sau ceva la stomac, aș putea spune. Treceți cu bine peste acest lucru. Dacă vorbim de stare emoțională, doriți o nouă ofertă stabilă din partea partenerului cu care ați fost în trecutul vostru. Vă uitați, așteptările voastre sunt ca ea să vă facă o nouă ofertă stabilă și să vă împăcați. Iată, steaua. Dorința voastră se poate îndeplini. Este o carte în care puteți avea succes major. Și aici avem Cavalerul de monede. Cineva, da, vă poate face această ofertă solidă, iar voi dintr-o dată să vă simțiți extraordinar de bine, ca și când ați renăscut. Unii dintre voi își vor schimba efectiv perspectiva despre viața, așa în general. Va exista un moment de realizare majoră prin care vă veți da seama de lucrurile care contează cu adevărat și atunci starea voastră emoțională se va îmbunătăți de la sine. Pentru unii dintre voi copiii sunt foarte importanți aici și sprijinul pe care îl acordați lor sau relația cu copiii se va îmbunătăți major. Ca și energie generală avem aici Scorpionul, cifra 39, Soarele, iată ceasul. Este atât ceasul cât și semnele astrologice. Foarte interesant. Dar este ceasul aici. Și cuvântul longevitate. Dacă vă doriți această relație stabilă, să știți că aceasta se poate îndeplini. Însă există o transformare. Fie la modul în care percepeți voi ideea de relație, fie schimbați partenerul, da, se întâmplă ceva, nu ca pe o șosetă, evident, ci închideți un capitol în viața voastră pentru că altcineva este acolo mai potrivit pentru voi, fie reluați această conexiune pe care voi o gândiți și de data aceasta va fi una de viitor și una cinstită și loială. Uitați aici cățelușul. Da? Este o energie foarte bună pentru voi, veți avea reușită și longevitate atât în relație cât și la serviciu, cât și o stare emoțională bună, starea voastră de sănătate este una bună. Ca semne astrologice avem așa la relație: Vărsător, Pești, Fecioară, Rac și Scorpion, deci foarte multă energie de apă aici. La nivel de plan material aveți Balanța și Gemenii și Leul, posibil și Berbecul, iar la stare emoțională aveți Scorpionul, Taurul, Vărsătorul și Fecioara. Vedeți cum rezonați cu aceste semne. Câte un talisman. La relație avem un înger, adică aveți protecție în sfera aceasta de relație. Probabil că relația a fost una de suflet și mai merită încercat să faceți ceva în această direcție. De asemenea, mai văd aici un cap de taur, care înseamnă valoare. Se va valorifica mai mult dorința sufletului în această perioadă. La nivelul acesta de plan material, avem aici ceva ce spune surori și prieteni pentru totdeauna. Niște prieteni sau cineva din familia voastră vă poate sprijini financiar în această perioadă sau cu ajutorul lor. Cumva evenimentele se vor aranja astfel încât voi să
puteți aplica sau obține un nou serviciu sau credite sau chestii de genul sau vă pot ajuta cu niște bani. Iar la nivel de stare emoțională, v-am spus că sunt legate acestea două între ele și ia uite că am menționat taurul mai devreme, fie un semn al taurului, da? Fie luna aprilie este importantă aici, fie valoarea, efectiv valoarea voastră este importantă aici, cineva vă va recunoaște în sfârșit valoarea, vă vor vedea în sfârșit așa cum sunteți voi și cât de frumoși sunteți și cât de importanți sunteți. Practic, cuiva îi se ridică vălul după ochi și dintr-o dată vă descoperă. Cam atât, dragilor, vă mulțumesc tare mult, să aveți un sfârșit de octombrie minunat, să fiți bine toată lumea, mult spor, multă prosperitate și multă sănătate să aveți. Vă îmbrățișez, pa, pa!